Salutare! Foarte mulți oameni au o mică problemă când vine vorba de furtuni și mai ales de fulgere. Dar v-ați întrebat vreodată care a fost cel mai fulgerat om din istorie? Nu o să vă fier foarte mult cu răspunsul la această întrebare și o să vă spun că cel mai fulgerat om din istorie a fost Roy Cleveland Sullivan, care în perioada 1942-1977 a fost lovit de numai puțin de 7 fulgere. Roy s-a născut la 7 februarie 1912 în statul american Virginia și a fost pădurar în Parcul Național Shenandoah. Primul fulger l-a lovit în aprilie 1942, atunci Roy se afla într-un turn de supraveghere când o furtună s-a abătut asupra zonei. Deoarece turnul a fost lovit de mai multe fulgere, Roy Sullivan s-a hotărât să fugă de acolo, dar din păcate a fost ajuns de această furtună și lovit de un fulger în piciorul drept, carbonizându-i unul dintre degete. A doua oară, în iulie 1969, când mergând cu camionul său pe un drum forestier, un fulger lovește unul dintre copacii aflați în apropiere și este deviat în camionul lui Roy. Acesta își pierde conștiința, genele, sprâncenele și o bună parte din păr. Al treilea fulger îl lovește pe Roy Cleveland Sullivan în anul 1970, în numărul stâng, atunci când se afla pe peluza din fața casei sale. A patra oară s-a întâmplat în 1972, atunci când lucra la una dintre barăcile din Parcul Național Shenandoah, când un fulger îl lovește în cap, pârlindu-i părul. Deja după a patra lovitură, Roy Sullivan a devenit foarte speriat de furtuni, crezând că doar simpla sa prezență atrăgea fulgere, deci cine îl poate acuza? Din păcate, un an mai târziu, în august 1973, pe când patrula prin parc, a observat o furtună declanșându-se. Depărtându-se cu camionul de zona periculoasă, Roy a coborât din mașină când un alt fulger l-a lovit în cap, părul luându-i din nou foc. A stins incendiul cu o găleată de apă de data asta. Pe 5 iunie 1976, când fugea de o furtună, Roy Sullivan a fost lovit în gleznă de un alt fulger. Aceasta a fost a 6-a oară. În fine, pe 25 iunie 1977, pe când pescuia, este lovit din nou de un fulger în cap, pârlindu-i părul și provocându-i arsuri pe piept și abdomen. Destinul tragic și neîmplinirea din dragoste îl fac pe acest om să-și pună capăt zilelor la data de 28 septembrie 1983, împușcându-se în abdomen cu o pușcă de vânătoare. Astfel se sfârșește viața celui mai fulgerat om din istorie, Roy Cleveland Sullivan, care a fost lovit oficial de 7 fulgere, deși se presupune că a mai fost lovit și atunci când era copil de încă un fulger. Acum ați aflat care a fost și cel mai fulgerat om din istorie, pentru că e bine să știi.